Salut! Sunt Cristian și bine ai venit la Roventiv. Astăzi vă arăt o metodă ieftină pentru curățarea și rectificarea parțială a unui filet. Cum să ajungi de la așa ceva, un filet ruginit și parțial stricat, la unul complet funcțional. Desigur, uneori este mult mai ușor să schimbi piesa care are filetul stricat, dar din păcate nu este posibil întotdeauna lucrul acesta. Avem nevoie de o mașină de găurit, două piluțe de metri copt, un șurub de metri copt, burghiu de 3 mm, punctator, ulei și ciocan. Blocate piulițele între ele. Desigur, există și alte metode de rectificare, dar aceasta este una dintre cele mai ieftine. Dacă ai întrebări, le poți scrie în secțiunea de comentarii de mai jos. Mulțumesc pentru vizionare și spor la lucru!